Bună ziua, dragii mei! Mă bucur să vă revăd! Astăzi vom face o activitate matematică împreună cu Zâna Iarnă. Ea ne-a adus acești fulgi de zăpadă și ne roagă să o ajutăm să-i aranjeze după mărime, mic, mare. Astfel, voi alege un fulg, iar voi îmi veți spune cum este, mic sau mare. Apoi îl vom așeza la grupa corespunzătoare. Dacă este mic, îl așezăm la grupa fulgilor mici. Dacă este mare, îl așezăm la grupa fulgilor mari. Să începem! Ce fulg am ales? Desigur, am ales un fulg mare. Unde îl voi așeza? La grupa fulgilor mici sau grupa fulgilor mari? Foarte bine, la grupa fulgilor mari. Ce fulg am ales? Am ales un fulg mic. Foarte bine. Unde îl așezăm? La grupa fulgilor mici sau la grupa fulgilor mari? Desigur, la grupa fulgilor mici. Bravo! Ce am ales? Un fulg mare sau mic? Mare. Și unde îl vom așeza? Desigur, la grupa fulgilor mari. Bravo, copii! Am ales un fulg mic. Unde îl așezăm? Desigur, la grupa fulgilor mici. Ce fulg am ales? Eu am ales un fulg mare și îl așezăm la grupa fulgilor mari. Bravo! Acum vă rog să fiți foarte atenți să îmi spuneți dacă cumva am greșit sau am spus corect. Eu am ales un fulg mare. Am spus bine? Nu, am ales un fulg mic. Eu voi așeza acest fulg la grupa fulgilor mari. L-am așezat corect? Nu. Acest fulg va fi așezat la grupa fulgilor mici. Eu am ales un fulg mic. Am spus corect? Da. Unde îl așez? La grupa fulgilor mici. Eu am ales un fulg mare și îl voi așeza la grupa fulgilor mari. Am spus corect? Da. Zâna Iarnă vă mulțumește că ați ajutat-o să aranjeze fulgișorii în ordinea corespunzătoare. Pe curând!